Tom și Jerry să dau un spectacol. Duhul din lampă. Nu, credeam că am scos deja gunoiul. Sunt niște lucruri de la anticariat. În plus, ce-i gunoi pentru unul, e o avere pentru altul. Nu vând nimic tare la anticariatul ăsta de care zici. Era un aparat vechi de pinball. Ce n-ai spus așa? Să mergem să-l luăm chiar acum. Acum ce mai vreți de la mine? Wow! E un duh din lampă! Da? Care-i treaba? Hei, șoricei! E prima oară, încântat de cunoștință. Vai de mine, un motan! Vai, ce urăsc pisicile! Nu ați crede ce dorințe aleg să-și pună. Sunt săriți de pe fix, vă spun eu. Nu zici rău? Ia priviți, prieteni! Chiar că ai să iei, botane. Oh, nu m-am mai distrat așa tare de jumătate de mileniu. Deci, asta e viața unui șoricel adevărat, da? Probabil că vă gândiți la niște dorințe. Uitați care-i treaba, băieți. Nu vă ratați șansa. Aveți doar 3 dorințe. Trebuie să le alegeți bine. Nu accept să vă răzgândiți. Ce se întâmplă cu tine când rămânem fără dorințe? Mă duc înapoi în lampă. Ce-ar fi să ne folosim ultima dorință să te transformăm într-un șoricel adevărat? Atunci vei putea locui cu noi! Ați face asta pentru mine? Atunci să-i dăm drumul! Hei, ce vă doriți, băieți? Oh, știu eu ce! Îmi doresc să... Scuze, băieți. Da, tipic. Asta e. Auleu. Păcat că nu ți-ai dorit să ai mai mult creier, Tomiță. Presupun că primesc 3 dorințe. Bun, să începem cu începutul. Îmi doresc ca Tomiță să fie motan de stradă, iar eu motan de casă. Nu-mi vine să cred. Am mers. Lipsește ceva. Oh-oh! Ce viață bună! Duhule, adu șunculița aia din frigider, te rog. E o comandă, nu o dorință. Nu-i nimic, domnule Spike. Ne ocupăm noi de motanul ăla rău. Nu îți face griji. Prieteni, lucrurile nu merg bine deloc. V-am spus că pisicile aduc numai necazuri. De ce nu faci ceva în privința asta?
Nu pot! Acum buce, șeful meu! Trebuie să-i luați lampa și să faceți ca lucrurile să revină la normal. Ce putem face? Suntem șoricei! Tătălăule, acum că sunt mai mic, poate fi o luptă dreaptă, nu? Sunt aici, sunt aici! Prima dorință? Vreau ca domnul Spike să fie mare din nou! De aici mă descurc eu, băieți. Voi ocupați-vă de restul. Locul ăsta trebuie să revină la normal. A doua dorință, ca totul să fie cum era înainte! Ei, cred că am rezolvat totul! Da, totul a revenit la normal. Bun, târgul nostru mai valabil? Bună idee, unchiule Ger! Ultima dorință e ca noi trei să fim șoareși de casă, iar motanul rău să fie din nou pe stradă. Viața unui șoricel e cea mai tare, așa-i, băieți? Oric, nu-i așa că suntem norocoși să-i avem pe micuți? Da, sunt cele mai grozave animale de companie. Mâța! Mâță!